Astăzi preparăm șunca într-un mod un pic diferit și pentru acest lucru voi avea nevoie de zeamă de varză. Rămâneți cu mine să vedeți ce o să iasă și cum va fi preparată. Haideți să mergem să luăm zeama de varză. Momentan butoiul e cam gol, s-a folosit de sărbători cam toată varza. Aici a stat șunca timp de o lună și jumătate. Aceasta este șunca pe care am ales-o să o fierbem în zeamă de varză cu boabe de piper, foi de dafin și usturoi. Buiaua o vom folosi un pic mai târziu. O voi scutura un pic de sare, atât, cât să iasă din stratul gros de sare și o voi aranja în acest ceaun. Am aranjat șunca, o să îi pun condimentele, deci o mână de boabe de piper, foi de dafin, 4, 5, 6 dacă sunt mai mici, dacă sunt mari, puneți 3, 4 maxim. Și usturoiul îl luați, îl zdrobiți și îl puneți întreg. Nu vă chinuiți momentan să-l puneți altfel, trebuie să dea doar un pic de aromă. Eu am cam 12 bucăți de șuncă. La cantitatea astea o să pun 6 litri de zeamă de varză, 6 căței de usturoi. Deci am pus cei 6 litri de zeamă de varză. Eu pun șunca înainte și după aceea pun zeama de varză. Mulți lasă zeama de varză să dea într-un clocot și după aceea o să pună șunca și condimentele. Eu așa procedez de câțiva ani de zile, mi se pare că are un gust mult mai bun. O voi lăsa cam 20 de minute maxim să fiarbă, deci după ce a început să clocotească, mai lăsați cam 20 de minute. După aceea eu o scot, nu las mai mult și vedem după aceea ce mai facem. Eu o să mă duc să pun șunca la fiert și ne vedem după ce e gata. Am viert șunca, am lăsat-o un pic să răcească și acum urmează să o dăm cu usturoi. O ungem pe toată cu usturoi și o mai lăsăm cam o zi. Am ras cam 8 căpățâni de usturoi și urmează să o luăm și dăm pe toată suprafața, bine cu usturoi. Facem un pic de masaj. Am uns șunca cu usturoi. O voi lăsa o zi în cămară, unde am aproximativ 5 grade și revenim mâine cu continuarea rețetei. După 2 zile am revenit la șuncă și o preparăm în continuare. Vom face amestecul de boia. Am aici boia iute și boia dulce. Ambele sunt neafumate. Le vom amesteca pe amândouă.
Acum trebuie să curățăm un pic șunca de usturoi. Dacă o lăsați prea mult, usturoiul o să oxideze foarte mult și o să se înverzească. Să știți că nu s-a stricat nimic, decât că usturoiul oxidează foarte, foarte repede. Eu am curățat-o și o băgăm pur și simplu prin boia. Așa trebuie să arate. O să iasă super șunca asta. Ce culoare. Acum, pentru că eu sunt mare fan cimbru, voi face 2-3 bucăți special pentru mine. Și pentru cine mai vrea să mănânce cu mine, am o crenguță și voi pune un pic de cimbru în boia. Să curățați foarte bine șunca de usturoi. Am terminat de dat șunca prin boia. Voi pune la fum și la aer cam 3 zile. O să o las o zi la aer, o zi la fum și încă o zi la aer. Și ne vedem peste 3 zile să vedem ce o să iasă. 3-4 zile, cam așa o să o las eu, în funcție de cum o să fie și afară. Dacă mai aveți întrebări, lăsați în comentarii și o să vă răspund la ele legat de rețetă. Dacă v-a plăcut ce ați văzut astăzi, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Pe mine mă ajută foarte mult să dezvolt acest canal. Și ne vedem la următoarea rețetă.